Gavril Pătru Anul nou Petrișoare! Bă, Petrișoare! Ou! Oh. Unde ești, maică? Aci! Unde mă mama Aci? Supat! U, uh, Bă, ce cauți, maică, acolo? Mi-e frică că mă bate tataie. Păi cum să te bată, mă, cei n nărod? Îmi dădu un ziar să șterg sticla lambii și eu băgai fusul, că n-ajungeam și o săi. Și începui să plâng iar. Of, mama, mama, mă, te tăiași? Nu. Și ce făcuși cu ea? Păi o adunai și o țânaci cu mine să nu vadă. Lasă, maică, că nu-i nimic. Ești de acolo și nu un viceu. Și nu mai plânge, auzești? auzei. auzăi și vezi muică că pe corlată în deal sunt trei cepe legate între ele. Adele la maica încoa și adu și solința de stare. Vezi că e tot acolo cu cuțâtul ăl mic, cu mâner de lemn. Ai grijă cum umbli cu el. Unde ești, fă, mamai? Aici la deal. Mă, mai când ți-am zis să nu mai ții cuțâtul spre tine? Păi ce? Păi să sperie îngerul tău. Să pitulă și plânge că ții cuțâtul cu vârful spre tine, că fiecare om are îngerul lui. Lua primele trei cepe din răzor și le punea deoparte. Și când ne ajungea ultima zi din an, le dădea pădând două și făcea din ghioace douășpe. Lunile a anului, mumă! Arunca două dește de sară în mijloc și le punea între geamurile ferești. Păpărvaz, că oamenii aveau atunci geamuri mici, dar în două rânduri. În ziua întâi anului care venea, să uita de câtă apă era în ghioace și așa știa câtă secete sau ploaie o să aducă anul nou. Și eu nu credeam că doi ani m-am uitat la ghioacea a opta, că aia era întotdeauna doar cu o lacrimă de copil în ea. Și odată, fără să mă vadă, am pus în ea mai multă sare și tot degeaba știau ei lucrurile pe care eu abia cu, cu părul alb, încep încet, încet să le pricep. Unde o îmblași, mă? Nu te mai satură Dumnezeu, plecași și lăsași copilul să șteargă sticla lămbii, ai? că tu avușești de dus. Las colo ai eu și dădui cu ea de pământ, ca să te învezi minte altădată. Și tata e râdea și pe bine făcuși fac că cioburile e noroc în anul de vine. Năruado! Și râdeam și eu, că scăpam.